De fapt, a făcut foarte rău povestea de duminică. Repet, a lăsat impresia unui politician de sugar care trebuie să vină tata să-l împingă în față. Oameni buni, am și o întrebare. Suntem și noi oameni serioși, cu copii pe acasă, cu familii, cu tot. Deci trebuie să comentăm noi la aproape 11 noaptea regurgitările unui consumator din cârciumă în mijlocul intersecției. A ieșit un cetățean, un consumator de la bir și s-a nimerit cu o stație... consumator de la bir este președintele României și face afirmațiile pe care le face și spune eu la micul capul mare. Dom'le, el asta vrea, Mihai, el asta vrea. Să facă cât o ciorănie de asta, noi să ne strângem toți în ediții speciale. Nu este a noastră, nu am făcut ediție specială. Nu, dar problema mi teamă că nu este a noastră. Sunt disperați că n-am făcut ediție specială. Și în Franța au vorbit despre ce a făcut Nicolas Sarkozy. Alt consumator, unde s-a dus pe la piramide. Este problema în momentul în care un astfel de președinte, în momentul în care președintele îți face astfel de lucruri, n-ai cum să nu le comete, ce să faci? Deci dacă vrei, până la urmă, dacă îți asumi o atitudine, dar noi avem o atitudine. Și părerea mea este, poate greșesc, nu știu, deci părerea mea este că pentru a nu intra în jocul lui, eu nu zic să nu vorbim, Doamne ferește, vorbim și îți analizez cuvânt cu cuvânt. Am citit un editorial în ziarul pe care l-a fondat domnul Cristoiu, în care spunea autoarea, bine ar fi să se vorbească despre acest lucru, despre ceea ce a făcut Băsescu, chiar și critic, ca să-l ajute pe Blaga. Adică, bine ar fi ca aia de la... Aia au vrut, să vorbească despre asta. Aia au vrut, domne, aia au vrut. Și sunt disperați că nu le-a ieșit cu chestia asta. Deci hai să ne lămurim. Eu nu cred nici două puncte de vedere sunt, nu cred în ele. Unul este acela că Traian Băsescu este imbatabil. Și doi, domnul, nu înțelegi că oamenii s-au săturat de scandal. Voi chiar nu realizați, domnul, țara are altă treabă. Uitați-vă în jurul votului, stați, nu stăm, ne uităm la televizor. Deci e sătulă de acest, cum spunea domnul Ciuvică, ăla când la Mihăilești, gândiți-vă, în 2005-2006 era pe prima pagină, pentru că, normal, orice om normal și-a dat seama și spunem cu o anumită duioșie față de domnul președinte. Dom'le, sunt de acord să faci orice, și striptease, dar să se vadă în spatele a ceea ce face un țel. Măcar la Putin a fost un țel, da? Ăla să proiecteze Rusia, a proiectat-o, da? Unde-i țelul? Țelul este podul de la Lainici? Domnul, nu te supără de orice om normal din țara asta care zice, domnul, eu am ales un șef de stat să repare un podeț? Lasă-o dracului că... Da, eu mai am o întrebare de particular care comentează politicul. De ce toate momentele importante politice din viața domnului Băsescu se petrec la intrarea sau ieșirea dintr-o cârciumă? Nu știu, mă rog... Stați, domnule, un pic, asta văd eu la televizor. Îl văd cu vărul Gigi. După ce se califică Steaua la Golden Blitz... E vărul dumneavoastră? Nu, e vărul verilor săi. El e vărul Gigi. Că sunt frații Becali și vărul Gigi. Deci așa sunt distribuiți. După aia îl văd aici când iese în birt, blochează intersecția. Noroc că era duminică. Vă dați seama dacă era în timpul săptămânii ce se întâmplă. Hai, domnule, să terminăm. E președintele consumator, nu mai e președintele jucător. Haideți să mai contabilizăm ceva. Din sondajul pe care l-am prezentat la începutul emisiunii, oricine poate face un calcul. 60-70%, fie că e vorba de opțiuni pentru persoane, fie că e vorba de opțiuni pentru partide, sunt anti-Băsescu, sunt anti-scandal, sunt anti-candidatul PDL. Faceți un calcul. Da. E deja o ofertă interesantă. Dăm sondajele de opinie, încercăm să vedem cine va intra în turul al doilea și până la urmă care este miza, de ce este această bătălie pentru București. Care este miza? Ce înseamnă pentru PSD dacă va câștiga primăria capitalei chiar și printr-un independent ca Sorin Oprescu? Ce înseamnă pentru PDL să piardă primăria capitalei? Care este miza până la urmă acestor alegeri, dincolo de aceste... chestiuni mărunte. Din punct de vedere politic revenim imediat. Aștept mesajele dumneavoastră pe antena3.ro/sinteza_zile. Revenim imediat.